Am luat tortul, abia aștept să vi-l arăt ca să vedeți și voi cum arată. Mie îmi place foarte mult. Am făcut tortul aici la Sweet Ellie și abia aștept să ajungem ca să vedeți și voi cum a ieșit. Tada! Acesta este tortul, Doamne, îl ador! Ia uitați-l cât este de frumos și elegant, ador aceste detalii. Deci sunt fără cuvinte, nu mi-a venit să cred când l-am văzut cât este de frumos. Și aceste fundițe, foarte cute și ele. Ador aceste nuanțe de roz și cu albul acesta, arată într-un mare fel. Vouă cum vi se pare? Sunt chiar curioasă. Spuneți-mi într-un comentariu ce părere aveți despre tortul meu de anul acesta. Bineînțeles că vreau să vă arăt și cum am decorat, să vă arăt setting-ul pe care l-am creat pentru ziua mea de anul acesta. Avem, bineînțeles, tortul, șampania, aparatul foto Polaroid pe care mereu îl folosesc de ziua mea, baloanele cu cifrele 26, mai avem acolo în spate o fundă roz și, bineînțeles, buchetele de flori pentru care sunt super recunoscătoare. Ia uitați-le ce superbisime sunt, deci m-am îndrăgostit de ambele buchete, le ador, sunt ceva de vis. Și da, cam așa arată cadrul pentru 26 de ani. Tematica este roz cu fundițe, cum v-ați dat seama deja probabil și îmi place tare mult, vă ce părere aveți. Iar acum să trecem la cadouri. Sunt super recunoscătoare pentru tot ce am primit. Toate lucrurile mi se par absolut minunate și, cum spuneam, sunt foarte grateful pentru toate aceste cadouri. Sunt absolut superbe. Și vom începe cu primul. Ce credeți că se află aici? Poate ați ghicit deja după numele brandului de pe această plăsuță. Avem aici o superbitate de gentuță. Este vorba despre această gentuță Victoria's Secret în nuanțele lor specifice, roz cu alb. Ia uitați-o, zici că e o bombonică. Este absolut minunată, o ador. O tot vedeam pe TikTok și mă bucur tare mult că am primit-o. Acum o am și eu. Cam așa se prezintă în interior. Să știți că este foarte spațioasă. Are și un buzunar interior, după cum vedeți aici. Știu că pare o gentuță micuță atunci când o vedeți, dar mie mi încape inclusiv aparatul foto, ceea ce mi se pare super bine, mai ales atunci când călătoresc, mi se pare super utilă, pe lângă faptul că este absolut superbă. După cum am mai zis deja de 100 de ori, dar nu pot să nu o complimentez, pentru că o ador. Dacă și voi sunteți fane Victoria's Secret, atunci cred că o să-mi înțelegeți entuziasmul și tot hype-ul despre această geantă, așa că da, este minunată și mă bucur tare mult de ea. Următorul cadou este acest perfume mist de la Sol de Janeiro în numărul 48. Ca să vă zic și notele sale, are orchid, guava și pink musk, deci pentru mine se simte ca o zi de vară într-o sticluță, efectiv are acel miros fresh, floral, dar și girly în același timp. Deci da, se simte ca o zi superbă de vară, însorită, fresh, perfectă. Trecând mai departe de skill-urile mele de a descrie un parfum și mergem la următorul cadou și anume această felicitare adorabilă cu Dudu și Bubu. Voi știți deja din haul-urile mele precedente cât de mult îmi plac mie aceste două personaje și am primit de ziua mea această felicitare cu ei doi și ador efectiv această felicitare. Este minunată. Înțeles că nu o să mă apuc să o citesc, dar voiam să vă arăt oricum pentru că este super, super cute și îmi place mult. Nu puteam să sar peste. Mai departe am primit acest parfum Carolina Herrera Good Girl Blush pe care mi-l doream foarte, foarte mult. Voi știți poate dintr-un haul precedent că eu mi-am luat din aeroport un set de mini parfumuri Carolina Herrera Good Girl și cel mai mult mi-a plăcut acesta, blush. Haideți să vi-l și arăt pentru că are un packaging minunat, deci e ceva de vis. Tada! Este acest pantofior
cu toc auriu, iar pantoful, vedeți că este roz, deci o superbitate. Ce poate fi mai frumos decât un astfel de packaging? Chiar nu știu. Pentru mine mi se pare perfect. Iar ca și note, mi se pare așa un parfum floral cu o nuanță ușor pudrată de vanilie, ca să spun așa. Deci, da, o combinație între floral și vanilie. Și acesta mi se pare foarte girly, foarte feminin, deci dacă vă plac astfel de parfumuri, eu zic că este minunat. Și da, super recunoscătoare și pentru acesta. Următorul cadou pe care l-am primit este acest travel set de la Sol de Janeiro în numărul 59 și după cum vedeți are aici 3 produse și avem așa un perfume mist, shower oil și body butter, cam așa se prezintă. Probabil le știți deja pentru că sunt virale peste tot pe social media și da, efectiv ador acest brand și mă bucur tare mult că am primit și acest set de travel. După ce termin produsele poți să și păstrezi această gentuță de travel. Deci da, îmi place tare, tare mult. Am mai primit și 2 buchete absolut superbe de trandafiri, probabil le-ați văzut în cadrele anterioare, dar o să pun și aici imagini pe ecran ca să le vedeți mai bine. Acestea au fost cadourile pe care le-am primit de la cei dragi mie și pe această cale le și mulțumesc încă o dată, sunt extrem de recunoscătoare și mă bucur tare mult de toate aceste cadouri, mulțumesc tare mult! Și acum, haideți să trecem la cadourile pe care mi le-am luat eu mie, de la mine, pentru mine, because why not? Haideți să le vedem. Acest set de 2 portparturi sau 2 seturi de travel, cum vreți voi să le numiți, cam așa se prezintă. Haideți să le și desfac. Sunt cu Hello Kitty, desigur, mă cunoașteți deja. Sunt super adorabile. Primul este acesta mai micuț, cu dungi albe și roz. It's giving Victoria's Secret vibes, nu-i așa? Seamănă un pic cu gentuța pe care am primit-o. Al doilea este acesta cu mai multe fețe de Hello Kitty. Super, super drăguț, îmi place mult. Am mai luat și acești cercei de argint cu pietricică de zirconiu. Foarte strălucitori, foarte frumoși, îi ador. Mi se par că merg practic aproape la orice ținută, de ce nu? Să-i dea așa o notă elegantă și chic. După ziua mea de naștere am fost la München, mi-am luat de acolo un charm de la Pandora. Este acesta cu München, este skyline-ul, deci practic un peisaj și pe spate scrie München, este sub formă de inimioară. O să pun eu un cadru mai de aproape ca să-l vedeți, să vă dați seama despre ce vorba. L-am pus deja pe brățară, așa că da, este aici. De la H&M Beauty sau H&M, cum vreți voi să spuneți, mi-am luat acest keychain cu cireșe și cu acest portofilaj cu 2 glosuri. Vă dați seama să ai glosurile la brelocul de la geantă, cât de util e asta. Deci o invenție foarte drăguță, mi se pare, și foarte chic în același timp. Abia aștept să pun la geantă acest keychain. Am fost, bineînțeles, și la Sephora să-mi ridic cadoul gratuit. Este acest body lotion cu argan de la brandul lor propriu. Sunt tare curioasă să văd cum este, cam așa se prezintă packaging-ul, deci cam asta despre el. Iar de la Primark mi-am luat această rochiță cu imprimeu floral, are volonașe în partea de jos și mi se pare super drăguță. Acestea au fost cadourile de anul acesta pentru ziua mea de 26 de ani. Vă mulțumesc pentru urările pe care mi le-ați făcut atât aici cât și pe Instagram. Și vreau de asemenea să vă întreb ce întrebări aveți pentru mine, pentru un Q&A, pentru că v-am întrebat într-un poll ce video ați vrea să vedeți data viitoare și majoritatea dintre voi ați pus Q&A, deci orice întrebări aveți, puneți-le în boxul cu comentarii, iar eu o să le strâng și o să răspund la ele într-un video viitor. Acesta a fost videoul de astăzi, vă mulțumesc pentru vizionare, pupici!